Vom face un drift. Vlad, ia camera, filmează. Bine. Să se vadă motocicleta și tot. Da. Da. Facem vloguri multe, așa că totuși rămâneți pe aici. El e Vlad și noi hai să mai facem. Nu facă lui ăsta! Petruț! Mai pe scurt. Deci v-am zis, o să vă pun și adresa mea unde stau. Prahova, Băicoi, strada Primăverii 43. Hai Vlad să mai facem. Acum vină. Ține camera. Pe mine. Nu, acum mai fac niște trick. La uitați ce facem. Hai să întoarcem și noi să intrăm aici să vă arăt niște trick-uri. Hai. Nu poți face închis. Hai. Dai cu discuție. Aici ține, da? Eu am fost Petruț, el a fost fratele meu Vlăduț. Pe curând, pa, pa!